Sute de credincioși au venit pe data de 2 iunie la Catedrala Arhiepiscopală din Suceava. Evenimentele dedicate hramului mănăstirii Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava au început în dimineața de 1 iunie cu scoaterea în procesiune din lăcașul de cult a Raclei, în care sunt păstrate moaștele Sfântului Mare Mucenic, și așezarea acesteia spre închinarea pelerinilor într-un baldachin special pregătit și împodobit sub teii din curtea așezământului monahal. 5 jandarmi au asigurat siguranța participanților la acest eveniment. Deci Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă Apoi, ceremonialul a avut loc în jurul orei 6:30, după oficierea slujbei acatistului Sfântului Ioan cel Nou. Slujba a fost condusă de preasfințitul părinte Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. Moaștele Sfântului Mare Mucenic Ioan cel Nou au fost aduse în Biserica Sfântului Mare Mucenic Gheorghe de la fosta Catedrală Mitropolitană a Moldovei, Biserica Mirăuț, în anul 1589. La 14 septembrie 1783, după 97 de ani de pribegie prin țări străine, moaștele Sfântului Ioan cel Nou a fost readuse la Suceava în timpul împăratului Iosif al II-lea al Austriei, ca urmare a demersurilor bucovinenilor, în special ale episcopului Dositei Herescu al Bucovinei, pe lângă autoritățile poloneze și austriace. Datorită numeroaselor minuni săvârșite de-a lungul timpului, Sfântul Ioan cel Nou este considerat ocrotitor al Moldovei. În perioada Primului Război Mondial, pentru a fi mai bine ocrotite, moaștele Sfântului Ioan cel Nou a fost duse în toamna anului 1914 în capela Comunității Ortodoxe Române din Viena. La 25 iulie 1918 a fost readuse în Biserica Sfântului Mare Mucenic Gheorghe din Suceava. Noi cei care suntem veniți aici la mănăstire, în curtea aceasta, suntem chemați să-L cinstim și noi pe Mucenicul lui Hristos. Cum putem să-L cinstim mai bine decât luând aminte la viața Lui și străduindu-ne să avem o conștiință curată, un suflet neprihănit, care să se hrănească cu trupul și sângele lui Hristos. Sfântul Ioan Gură de Aur, într-o omilie dedicată mucenicilor în general, ne spune următorul lucru. Omul cu viață curată, omul fără murdărie, și fără pete,
sărbătorește pe mucenici în fiecare zi, prăznuindu-i pururea. Adică așa cum mucenicii atunci când ei își dau viața lui Hristos, ne punem nimic din lumea aceasta efemeră mai presus de El, li se umple sufletul de lumină. La fel, noi ori de câte ori ne angajăm în această nevoință strădanie de a fi oameni curați. Și nu este un lucru foarte simplu. Într-o lume în care suntem vrăjiți, hipnotizați de vifornițele acestea ale patimilor. Din ziua Sfântului Marelui Mucenic Ioan cel Nou, a să vă citesc și câteva rugăciuni de dezlegare. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, păstorule și mielule, care ai ridicat păcatul lumii și ai iertat datoria celor doi datornici, și femeii cel păcătoase ai dăruit iertare păcatelor ei, cel ce ai dăruit vindecare slăbănogului împreună cu iertarea păcatelor lui. Însă, Doamne, ușurează, lasă, iartă păcatele, nelegiurile, greșelile cele voi și cele fără de voie, cele cu știință și cu neștiință, cele cu călcare de poruncă și cu neascultare, ce s-a făcut de către toți părinții împreună slujitori, împreună cu toți ai casei lor, de către toți părinții, frații și ostenitori, ctitorii, donatorii, binefăcătorii și închinătorii acestei sfinte mănăstiri și de către toți cei care sunt de față, fiecare cu al său nume, dar și de către toți cei care ne ascultă acum. Și câte ca oameni purtând rușii vețuind în lume, au alunecat și au greșit. Cu fapta, cu cuvântul, cu gândul, cu știință sau cu neștiință, în timpul nopții și în timpul zilei. Sau sub lăstrem și afurisenii, de la vreun arhereu, ori de la vreun preot au căzut. Sau pe sine s-au blestemat, sau cu jurământ pe numele lui Dumnezeu s-au jurat și l-au călcat. Sau din mânia cea fără socoteală pe vreunul din creștini a afurisit.